Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem noi subiecte, iar subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii adună forțe suplimentare pentru a întări ofensiva de la Pokrovsk. O veste foarte interesantă: TikTok a încetat să funcționeze în SUA înainte de a începe interdicția. Cu 2 ore am înțeles că s-a oprit serviciul TikTok. Vedem despre ce este vorba, pentru că este o știre foarte interesantă. Rușii au avansat în apropiere de Velika Novosilka și iau cu asalt zonele așezării, potrivit celor de la Deep State. Vedem și despre ce este vorba în ziua 1061 a războiului din Ucraina, despre pierderi destul de mari care continuă în Ucraina ale rușilor, peste 1500 de soldați. Și în final o să vedem hărțile Deep State, care ne spun avansul rusesc este în încetinire, deci nu se mai avansează cum se avansa acum câteva săptămâni, și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, unde vedem de asemenea avansuri destul de slabe ale rușilor, mai ales în zonele în care ei avansau foarte puternic înainte. Și o să începem cu știrea interesantă, cu știrea de pe TikTok. Mi se pare o știre care merită citită. TikTok a încetat să funcționeze în Statele Unite înainte de începerea interdicției. Rețeaua de socializare TikTok a căzut în Statele Unite cu mai puțin de 2 ore înainte ca interdicția să intre în vigoare, potrivit celor de la CNN. Rețeaua de socializare a încetat să funcționeze sâmbătă seara, ora locală, duminică seara, ora Kievului. Mă rog, la Kiev se spune sâmbătă spre duminică, că asta este corect. Tot ieri seară s-a întâmplat și acest lucru. Utilizatorii aplicației au fost întâmpinați cu un mesaj pe care scria: "Ne pare rău, TikTok este indisponibil în prezent." O lege care interzice TikTok a intrat în vigoare în Statele Unite încă de azi noapte, din data de 19. Și, din păcate, asta înseamnă că nu poți folosi TikTok acum era în mesaj, că eu, sincer, mă cam bucur că TikTok-ul, chit că am și eu un cont pe TikTok unde mai le arat putineilor și celor care susțin Kremlinul ora exactă. Mesajul adăugat: "Suntem norocoși că președintele Trump a indicat că va lucra cu noi la decizia de a restabili TikTok odată ce își va prelua mandatul." Vă rugăm să rămâneți pe fază. Stay on tune, cum se zice. Da, aici vedeți și mesajul: "Sorry, TikTok isn't available right now." Și, they are counting on President Trump's support to restore the TikTok. I don't think so. Deci, cred că Trump, nu cred că va reuși el să schimbe așa de ușor chestia asta, pentru că în Statele Unite există lege și legea nu-i tocmeală, iar justiția este independentă, decât dacă nu îndreaptă țara spre o dictatură. Numai acolo să vii cu dictatură e foarte greu în Statele Unite, pentru că în Statele Unite sunt mai multe puteri, iar puterile sunt bine separate în stat, nu ca și în țări de mâna a treia, cum este și România, din păcate. Da, aici vedeți întreg mesajul. Trecem la a doua știre. O știre care ne îngrijorează, pentru că rușii adună forțe suplimentare pentru a întări ofensiva către Pokrovsk, potrivit celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Aceștia ne spun că rușii își redistribuie unitățile, în special din direcția Kurakovski, și adună forțe suplimentare pentru a consolida operațiunile ofensive pe Pokrovsk. Analiștii sugerează că grupul forțelor centrale rusești a adunat o forță de lovire formată din unități ale armatei a doua și a 41-a a armatelor combinate la sud de Pokrovsk, probabil ca parte a eforturilor rusești în curs de a intensifica operațiunile ofensive la sud și sud-vest de orașul Pokrovsk. Anterior, Institutul pentru Studiul Războiului observase deja semne că comanda militară rusă a determinat
zona de responsabilitate a Rusiei, unități ale celui de-al doilea batalion, cred, la sud și sud-vest de Pokrovsk și unități ale celui de-al 41-lea batalion la est de Pokrovsk. Potrivit analiștilor, decizia comandamentului militar rus de a crea o forță de atac formată din aceste unități indică faptul că trupele ruse ar putea schimba prioritățile sarcinilor tactice în direcția Pokrovsk pentru a crea condiții pentru utilizarea unor rute de înaintare mai avantajoase, mai aproape de flancurile imediate ale Pokrovskului. Și mai departe vedem niște detalii. Comandamentul militar rus a anunțat și redistribuirea elementelor celei de-a doua unități a batalionului 51 din direcția Kurakovski. Bun, nu o să stăm să citim toată această știre, pentru că ne așteaptă a doua știre. Rușii au înaintat în apropiere de Velika Novosilka și fac asalt și iau cu asalt zonele așezării potrivit celor de la Deep State. Analiștii proiectului Deep State au raportat târziu în seara zilei de 18 ianuarie că rușii înaintează în apropierea unui număr de așezări din regiunea Donetsk, inclusiv în Velika Novosilka, în care notează Deep State, rușii au început să atace unele zone. Inamicul a avansat în Kotlino, în Udacni, lângă Novotriivka și celelalte localități pe care le vedeți aici, inclusiv în Velika Novosilka, iar aceștia, analiștii, au mai raportat că inamicul a devenit mai activ în estul și nordul Velika Novosilka. Inamicul asaltează zona fabricii de lactate, benzinărie, cămin și aerodrom. Aici vedem harta, încearcă să preia controlul asupra așezării. Mergem mai departe, pentru că și aceasta este o știre importantă. Toate aceste câștiguri, toate aceste lupte, toate aceste bătălii care se dau cu costuri foarte mari, asta lumea trebuie să știe, se dau cu niște costuri materiale și mai ales umane de nedescris. În fiecare zi am văzut că pierderile rusești depășesc cifra de 1500, deci probabil în primăvară, înainte de Paști, vom ajunge la fatidica cifră de 1 milion de soldați ruși pierduți pe frontul din Ucraina. Când mă refer soldați ruși pierduți pe frontul din Ucraina, spun și mă refer la faptul că sunt soldați morți, răniți sau dispăruți. Ca să înțelegem foarte bine, nu este vorba despre soldați morți doar, dar de ajuns pentru că sunt soldați scoși din luptă și mulți dintre ei au suferit foarte multe probleme mari în legătură, care le afectează foarte mult sănătatea și nu mai pot merge pe front, inclusiv amputări. Bun, citim această știre. Zeci de sisteme de artilerie, rachete antiaerene și 1580 de infanteriști. Ni se spune că armata ucraineană, în ziua 1061 a războiului, pe data de 19 a 2025, cifra a ajuns la 18.740 de soldați ruși care sunt victimele războiului din Ucraina, sunt victimele ambițiilor tovarășilor de la Kremlin, sunt victimele unui sistem totalitar și lucrurile acestea trebuie spuse pentru că oamenii nu conștientizează ce înseamnă războiul și fac tot felul de afirmații care nu se potrivesc cu cele din front. Mă întreabă de ce nu vorbesc despre victimele ucrainene, pentru că rușii nu cuantifică nici măcar propriile lor victime, așa că nu am o sursă credibilă de informații, nici măcar una rusească, iar președintele Zelenski a spus așa în mare despre ce e vorba. Sunt în jur de 100.000 de soldați ucraineni morți și dacă raportăm cifra asta la numărul mediu de răniți, ajungem undeva la 300-400.000 de soldați ucraineni morți și răniți în război, inclusiv prizonieri sau dispăruți. Deci până în 500.000 de ucraineni. Asta ca să fiți și voi mulțumiți, voi putineilor, pentru că vă bucurați de
oamenii care pierd apărându-și țara. Aceștia fac cu folos să-și apără familia, casele, iar rușii, ceea ce fac o chestie mizerabilă, fac o chestie care o fac de secole, pentru că cu asta se ocupă Rusia, așa s-a extins, dacă vă uitați pe hartă, vedeți despre ce este vorba. Nu vreau să mai continuu să vă dau explicații pentru niște lucruri care sunt atât de normale și sunt niște lucruri atât de bun simț la mintea cocoșului pe care mulți nu le observă. Îmi pare foarte rău pentru că nu le observă, pentru că este în interesul nostru să le observe și pe noi ne apără această armată ucraineană în fiecare zi. Nu ne lungim, intrăm mai departe. Uitați, ieri dacă erau 0 tancuri, acum sunt din nou 8 tancuri. Ajungem la o cifră de 9811 tancuri pierdute de ruși în Ucraina, 18 blindate de luptă, 15 sisteme de artilerie și mai jos sunt și dronele. Aici 36 de drone, 2 rachete au lansat și 2 rachete de croazieră, 76 de vehicule militare și echipamente speciale 1. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Trecem mai departe la hărți. Hărțile Deep State și aici vom vedea niște schimbări, nu foarte mari, așa cum am promis. O să intrăm să vedem în zona Velica, Novosilka și aici mai sus, de fapt, este zona Pokrovsk. Stați un pic, da, aici este Pokrovskul și dacă ne uităm în ultima săptămână ce s-a întâmplat, vedem că în zona Pokrovsk au tot avansat. Da, se vede foarte bine, dar puțin câte puțin, nu foarte mult, așa cum susțin unii dintre fanii războiului din Ucraina, dintre fanii armatei ruse. Mergem mai departe în evaluarea campaniei militare oferită de hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Pentru 18 ianuarie 2025 găsim următoarele informații, pe lângă faptul că forțele ucrainene au lovit un sistem rus de apărare aeriană și de radar în Ucraina, ocupată în noaptea de 17 spre 18 ianuarie, despre care știam deja. E vorba despre radarul cu rază lungă Nevo SVU, regiunea Herson ocupat, un sistem de apărare aeriană Buk M3 din regiunea Donetsk și o stație de radiolocalizare nouă C32M a unui sistem de apărare aeriană S-300 din regiunea Donetsk. Mergem mai departe și descoperim că aici e harta invaziei cu ce s-a întâmplat în general. În data de 18 ianuarie, operațiuni ucrainene în Federația Rusă. Ni se spune că forțele ruse au avansat recent în salientul ucrainean din regiunea Kursk, pe fondul luptei continue pe 18 ianuarie. Imaginile geolocalizate publicate pe 18 ianuarie indică faptul că forțele ruse au avansat recent la vest de Malia Loknaia, la nord-vest de Suja, iar un blogger militar rus a susținut pe 18 ianuarie că condițiile meteorologice de ceață frecventă din regiunile Kursk limitează atât capacitatea forțelor ruse cât și ale celor ucrainene de a efectua recunoașteri aeriene și lovituri cu drone în regiunea Kursk. Ceea ce vă spuneam că nu a fost vorba despre un avans mare dintr-o parte sau în cealaltă, așa cum se vede și în hartă, cam stă pe loc. Aici sunt ciocnirile în nordul regiunii. Mergem mai departe, în regiunea Harkiv, da, au reînceput un picuț de lupte în zona aceasta cu galben mai precis, în care este revendicată de către ruși că a fost ocupată. E vorba de o suprafață foarte mică, dar forțele ucrainene au recucerit recent pozițiile pierdute la nord de orașul Harkiv, o veste bună, dar aceasta era o zonă care era pierdută înainte și între timp a fost recucerită de forțele ucrainene pe fondul operațiunilor ofensive rusești în zonă pe 18 ianuarie. De fapt a fost o contraofensivă,
Imaginile geolocalizate publicate pe 18 ianuarie arată că forțele ucrainene au recâștigat recent pozițiile pierdute în sud de Hliboke, la nord de orașul Kharkiv, iar forțele ruse au continuat operațiunile ofensive la nord-est de orașul Kharkiv, lângă Vovchansk, pe 17-18 ianuarie. Bun. Mai departe vedem zona Kharkiv, Vovchanskul, de care vă vorbeam, și ne bucurăm foarte mult că, iată, ucrainenii au reușit să recâștige anumite poziții în această zonă. De fapt, aici, în zona asta, rușii au pierdut tot timpul bătălia și mi se pare că este o zonă foarte bine apărată de către ucraineni. În zona Lugansk, vedem aici, s-au fost mai multe ciocniri, de fapt 1, 2, 3, 4, 5, 6 ciocniri și, în principal, forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în direcția Kupiansk pe 18 ianuarie, dar nu au făcut progrese confirmate. Un blogger militar rus a susținut pe 18 ianuarie că forțele ruse au trecut granița internațională Rusia-Ucraina și au înaintat la nord și la sud de Topoli, la nord-est de Kupiansk și că forțele ruse au avansat și în centrul Petropavlivka. Da, deci avansuri minore, așa cum se văd. În zona Donetsk, la fel, sunt 6-7 bătălii care s-au dat, 6-7 ciocniri și ni se spune că forțele ruse au avansat recent în Chasov Yar. Pe fondul operațiunilor ofensive continuă în direcția Chasov Yar, de fapt se zice în limba română, pe 18 ianuarie. Imaginile geolocalizate publicate pe 18 ianuarie arată forțele ucrainene lovind 2 vehicule blindate rusești, probabil ale diviziei 98 aeroportate VDV rusești, lângă strada Dnieprovska din centrul Chasov Yarului, indicând faptul că forțele ruse au avansat recent în așezare. Bun. Aici sunt bătăliile. Mai departe, în Velika Novosilka, aici ni s-a prezentat un avans rusesc și intrăm să discutăm despre ce e vorba. Forțele rusești au continuat operațiunile ofensive și în direcția Toretsk, ni se spune pe data de 18 ianuarie, dar nu au avansat. Lucru foarte important, nu au avansat în zona Toretsk. Și vezi textul de mai sus pentru a... Așa, am citit mai înainte despre Toretsk, de-aia nu mai apare. Velika Novosilka, în momentul de față, așa cum se vede, este încercuită de către forțele rusești și acest lucru probabil va duce la căderea așezării în mâna rușilor dacă ceva miracol nu se va întâmpla în următoarele zile. Și nu prea credem în miracole când e vorba de război, decât în forță. Pentru că forța este dată de numărul de unități militare care deja s-au strâns destul de multe. Ni s-au și spus că au strâns deja în plus 2 batalioane în zonă. Așa că probabil această așezare va cădea. Mai departe, mergând în zona în Zaporojie, vedem că aceleași avansuri de fapt nu sunt avansuri, sunt niște bătălii, niște ciocniri care nu duc la niciun rezultat, cât același lucru se întâmplă și în Herson, cu observația că aici a fost lovite de către ucraineni niște sisteme de apărare antiaeriană rusești. Așa, ieșim afară și din această știre și mai intrăm o dată pe o știre, nu știu ce s-a întâmplat, vrem să vedem mai multe știri și atunci, așa, dacă mai a apărut ceva știri, între timp ce noi vorbim, aceleași știri pe care le vedem cu Rusia care a pierdut încă 1580 de militari, Velika Novosilka. Da, și aici este o știre destul de îngrijorătoare. Numărul victimelor în urma atacurilor de la Zaporojie a crescut la 12, din păcate. Și citim celelalte știri. Rușii au atacat în direcția Pokrovsk de peste 80 de ori și au pierdut 335 de soldați.
O știre foarte interesantă. Trump, cum zice CTP-ul, este primul, o poveste despre excepționalismul american, o șapcă de baseball, MAGA, Dumnezeu din serialul TV și Grinch. Mi se pare o interesantă știre, cred că e și haioasă, vine apocalipsa, cei mai sensibili sunt îngroziți după declarațiile noului președinte american ales despre Groenlanda, Canada și canalul Panama în ajunul investirii lui Trump din 20 ianuarie 2025. Haosul este o nouă ordine, reasigură optimiștii latenți. Așa a fost, afirmă cei care sunt cel puțin familiarizați cu istoria americană. Este imposibil de înțeles ce se întâmplă în prezent în Statele Unite ale Americii și cum poate afecta evenimentele din lume, în special din Ucraina, fără un context istoric. Mă rog, aici cu America First și Make America Great Again, MAGA, mi se spun niște lucruri. Dacă doriți să aprofundați, o să vă dau, dacă v-ați plictisit și nu aveți ce citi, dar nu cred că este cazul vostru, dar o să vă dau link-ul în comentarii să citiți toată această informație și încheiem cu ce să încheiem, ceva drăguț ca să ne mai vină sufletul la loc. Nu prea sunt informații foarte interesante, dar putem încheia cu această informație despre TikTok. Important update from TikTok. We regret that the US law banning TikTok will take effect on January 19th and force us to make our services temporarily unavailable. We are working to restore our service in the US as soon as possible and we appreciate your support. Please stay tuned. Cu acest mesaj și cu speranța că TikTok-ul va fi închis definitiv și în România, vă doresc tuturor o duminică plăcută. Dacă v-a plăcut acest material, nu ezitați să dați like, share, să comentați și, de ce nu, cei care nu v-ați abonat încă, să vă abonați la Animatura. Mulțumesc frumos! Yeah.